Dacă ne aruncăm privirea mai atent pe străzile municipiului, observăm că avem un oraș curat, parcă mai curat decât anul trecut. Străzile sunt curățate regulat, locul unde sunt amplasate tomberoanele de gunoi arată așa cum ar trebui. Să fi devenit giurgiuvenii mai civilizați în ultimul an? Dacă vorbim de domeniul stradal, deci ce ține de domeniul public, putem spune că s-au mai civilizat, în sensul în care, așa cum se vede foarte ușor, străzile sunt mult mai curate decât erau anul trecut. De altfel, este foarte adevărat faptul că noi am mai angajat încă 30 sau 40 de oameni suplimentari față de ce aveam anul trecut angajați. Posibil din cauza creșterii efectivului de lucrători în stradă să nu se mai vadă mizerile care erau până acum, sau poate chiar s-au civilizat locuitorii municipiului Giurgiu. Diferența de civilizație între noi și cei din Occident pare să o facă și cantitatea de deșeuri reciclată. Gropile de gunoi nu fac altceva decât să depoziteze deșeurile livrate la grămadă de către societățile de salubritate. După această operațiune este aproape imposibil să se mai preia ceva pentru reciclare. Dacă ne uităm la modul de colectare a deșeurilor, deci ce aruncă fiecare om în pubela lui de acasă sau în containerul de la bloc, vom vedea că acest grad de civilizație nu a crescut. Giurgiuvenii poate vor deveni mai atenți atunci când ajung în fața pubelelor de gunoi, dacă ar ști că dacă felul în care selectează deșeurile se va răsfrânge și asupra facturii de salubritate. Ei încă nu s-au obișnuit să arunce selectiv, sticlă la sticlă, pet la pet, deșeu la deșeu. Nu fac lucrul acesta, nu s-au obișnuit. Pentru ei toate deșeurile sunt la fel. Asta duce automat la stagnarea sau creșterea prețului pe gunoi. Țările mai civilizate în acest punct de vedere, cum ar fi țările nordice, reușesc să ducă la groapa de gunoi decât 4% din tot ceea ce aruncă. Noi ducem 90%, ei duc 4%, noi 90%. Diferența aceasta reprezintă costuri de depozitare.